Vorba aici cu plecările astea din Eu cred că trebuie să introducem și în politică o stare de normalitate. Este evident că acum câțiva ani de zile a fost și dat un act normativ care permitea migrarea primarilor, consilierilor de la un partid la altul. Iată că se pare, nu știu foarte exact, că se întâmplă și astăzi aproape la fel. Nu este bine pentru că populația votează cu ocazia alegerilor mandatul unor consilieri și a unor primari care vin în fața oamenilor cu proiecte, nu? Și atunci oamenii votează proiecte. Nu este bine ca să accepte această migrație a aleșilor locali, primari sau consilieri de la un partid la altul. Dar să fie vorba despre doar așa o schimbare politică de conjunctură înainte de alegeri sau chiar să fie vorba despre presiune, așa cum acuză destul de mulți primari, cum acuză cei de la Partidul Social Democrat? Eu cred că nu este o chestiune de conjunctură. Vin acum alegerile, sunt peste o lună de zile, o lună și câteva zile, și să încearcă fiecare partid, mai mare sau mai mic, să-și atragă anumite beneficii electorale. Dar în principiu este un lucru care nu face bine societății, nu face bine politicului și de aceea și repulsia cetățenilor față de politic. Vine un bun atac, o ironie din partea unuia dintre candidații la primăria capitalei, domnul Traian Băsescu, un atac destul de fapt o ironie, mai mult la adresa premierului, domnule Moraru.